Bună ziua și bine ați venit în Malta! Dacă vrei să vizitezi Malta și nu știi exact de unde să începi city break-ul și cum să ți-l organizezi, lasă-mă să-ți ofer acest ghid de călătorie care îți va fi foarte util pentru un city break scurt în Malta, în extrasezon. Malta nu este doar despre plaje și nisip, deși este și foarte mult vorba despre asta. 5 minute, da, bune! Nu sunt canalele din Veneția mărginite de blocuri. Căluții ăștia mici. Dacă vine la noi. Da, aici mi cam frică, vă zic sincer. Că mereu pun în vacanțe să mergem pe supămă, nu? Faceți ce vreți, oricum nu contează. Mergem cu opțiunea asta mult mai nesigură. Yes. Mâncăm cu risc, mâncăm pe treaptă. Prin urmare, bine ați venit în Malta, așezați-vă confortabil pentru că va fi un videoclip lung și vizionare plăcută. Bună dimineața, Valeta! Am fost ieri la Arcadia, a fost foarte fain, dar nu am vrut să filmez prea mult aseară, pentru că oricum o să filmez în zilele următoare din o să poată. Ne facem micul dejun acum, după ce am făcut cafeluța. Azi noapte a fost frig, adică mie cel puțin. Dacă te învelești e ok, dar e destul de frig în cazare. Cred că este de la agresia asta de pe jos, ar trebui puse covoare, fac și eu ca mamă. Dar chiar ar trebui puse niște covoare, mie un frig și acum stau încălțată. De frig ce mi este, pur și simplu. Dar urmează să descoperim astăzi ceva foarte fain. It's a sausage party. It's a sausage party. Prăjim și cărnații. Așa. Deci am fost la magazin și am luat de toate, respectiv 3 chestii, 4 de mâncare. N-avem micul dejun inclus. Asta e piesă de rezistență. La pièce de rezistance. Cărnați maltezi. Așa se numește. Am făcut și o video cu ei de dimineață. Sausage party, sausage party. Hai că filmăm, după aia facem vlogul cărnaților în loc să fie despre Malta. Dăm cu acest telefonul. Și pe aici intrăm în Upper Baraka. Este gratuit. Este absolut superb. Am fost aseară un pic pe aici la plimbare, dar nu mai aveam putere să filmez și am și vrut să fie imaginile acestea așa captivante de dimineață. Arată bine primăvara în Malta, nu? Este luna martie și este vremea senzațională. Să vă arăt unde stăm noi, dacă tot am ajuns până aici. Să vedeți de ce sunt singură, am decis că mai degrabă mă duc eu așa frumos, fac niște videoclipuri și după aia o să fim direct gata să plecăm. Doamne, ce frumos! Bun, deci noi stăm... Hai să vedem dacă îl vedem pe Andrei. Nu. Fix acolo. Super, super central. Priveliștea către cele 3 orașe este indubitabil fascinantă. Atât dimineața cât și seara oferă un spectacol panoramic. Este 8 dimineața într-o zi de vineri și mă simt parcă am rezervat parcul acesta doar pentru mine și pentru porumbei ăștia grași. Este... Avem un traseu foarte plin și pe ziua de astăzi și pe mâine, pe poi mâine. Urmează să vedem, în primul rând, Medina, Rabat și Valeta. Una dintre cele mai micuțe capitale și chiar cea mai mică capitală din Uniunea Europeană. Nu complet Valeta, pentru că este un oraș mult prea ofertant ca să pot să-i dedic doar jumătate de zi. Dar urmează într-adevăr să vizităm ceea ce este unul dintre cele mai frumoase orașe din Malta, Medina, fosta capitală a Maltei. Pentru a merge în Rabat și în Medina trebuie să luăm un autobuz de aici din Valeta, 51, 52 și 53. Chiar de la Upper Baraka, pe lângă faptul că puteți să admirați această priveliște, este și Upper Baraka Lift. Acest lift costă, am înțeles că 1 euro, din ce am văzut eu pe videoclipuri pe net, ca să ajungem pe faleză și să luăm feribotul către The Three Cities. La etajul 1 se află Saluting Battery.
Sunt niște tunuri care, bineînțeles, erau în vigoare cândva, dar acum sunt mai mult pentru amuzamentul și pentru onoarea armatei lor malteze. În fiecare zi la ora 12 și la ora 4 este un mic spectacol și trebuie să plătim o sumă modică pentru a coborî la etajul 1 de aproximativ 5 euro. Prima pisică malteză mângâiată. Este frumoasă tare, dar nu se întoarce cu fața la mine. Hai, fată! Pss, pss. Hai, fată! Hai! Dă-ne un zâmbet la cameră! Haide! Hai să mergem către autobuz. Vreau să vă zic că peisajele nu încetează să fie senzaționale. M-am gândit că o să fie frumos în Malta, deși Andrei și-a dorit foarte mult să mergem aici. Dar de obicei când Andrei zice ceva, se întâmplă să-mi placă mie enorm de mult. Deși la început poate mă opuneam. M-am opus Maltei pentru că mi se părea foarte similară cu Cipru. Dar am vorbit prostii. Porțile orașului Valletta sunt foarte impresionante. Da, pe stânga se merge. Sunt turcești, autocar. Autocar! Ăstea de la dușmanii lor, otomanii. Că s-au luptat mult cu ei și acum văd că negociază autobuze. Cum e viața asta neașteptată, a? Ce? Noi nu mâncăm kebab. Noi nu Ne-au cotropit și pe noi. Și acum mergem în Istanbul și mâncăm kebab. Tocmai am aflat că putem să plătim în autobuz cu cash, ceea ce este senzațional, pentru că stația de autobuz ar fi fost tocmai acolo dacă voiam cu cardul. Drăguț și civilizat. Deci 2 euro este o singură călătorie. Și am ajuns în nici 40 de minute la Medina. Medina Gate, poate pentru iubitorii de Game of Thrones, deja sună cunoscut și pare cunoscut. Este unul dintre locurile emblematice din sezonul 1 din Game of Thrones. Și dacă nu știți la ce mă refer, uitați imaginile. Welcome to King's Landing, Lady Stark. Would you mind following us? Se zice că maltezii i-au dat afară pe cei de la filmările Game of Thrones pentru că făceau deja prea mult gălăgie și dezordine în orașul lor curat și cei drept, proprietatea arată excepțional. Surpriza mea a fost faptul că acest poduleț este folosit și pentru mașini. Nu aș fi zis, având în vedere ce dimensiuni reduse are. Haideți să intrăm în orașul Medina. Medina este unul dintre cele mai importante locuri de vizitat în Malta. A fost vechea capitală a Maltei până în 1994 și este un important punct istoric-cultural și religios. Se zice că în Malta a naufragiat Sfântul Pavel și prin urmare urmează să vedem foarte multe obiective turistice în întreaga noastră vacanță legate de Sfântul Pavel și mănăstirile și caii de pe aici care fac zgomot. Și oamenii care fac zgomot. Oamenii, da, căluții sunt drăguți. Și încă ceva, dacă încă nu v-am arătat imaginile din momentul în care am ajuns în Malta, vreau să vă arăt cum a fost drumul, cum a fost zborul, cazarea și prima noastră cină în Malta, mai precis în Valletta. Haideți să pornim călătoria în timp. Este european. De ce blocuri frumoase? În loc să dăm 100 de lei pe taxi astăzi până la aeroport, am decis să mergem de la gară, să testăm opțiunea cu 5 lei biletul de tren. De aici, de la gară, ar trebui să facem 20 de minute până la aeroport și o să vedem dacă merită, dacă rentează. Nu știu dacă o să mai mergem așa, mi s-a părut destul de greu cu mijloacele de transport în comun. Deși este mijlocul zilei și nu ar trebui să fie atât de aglomerat, a fost. Am luat chiar de la Tonoman, doamnelor și domnilor. Wow, wow. Îți dă biletul sau nu? Unul, da? Deci 7,50 lei costă acum, dacă vreți cu loc. Dacă nu vreți cu loc și vreți să stați în picioare, dați mai puțin, probabil. Ai văzut că este un bar aici? Am murit. Uite-te cum arată. Vedete, l'aeroport è affișată linia. Cameraman profesionist. Agitație mare, Monșer, agitație mare, România scrie peste tot. Doamnelor și domnilor! Opt minute întârziere.
aș mai merge odată cu genul acesta de mijloc de transport în comun, cu trenul, pentru că a avut o întârziere mică, nu asta a fost problema, de 10 minute, adică pentru CFR știm cu toții că ăsta este parfum. A fost foarte cald, a fost foarte aglomerat și cumva obositoare toată experiența de a ajunge prin oraș cu autobuzul local. N-am mai văzut niciodată atât de gol la aeroportul. Nu a fost rău, nu asta vreau să rețineți, ci doar a fost mai obositor decât putea să fie cu taxi, cum era în mod normal. Și având în vedere că avem traseu pe seara aceasta, pentru că la noi, dacă ajungem la 7 seara într-un oraș, atunci mai avem 2 ore de vizitat, ajungem deja obosiți, ceea ce nu-mi place. Cum să spală avioanele. Faci un duș Anima Wings acum. Cafeluța e pe foc, da, huțulca, huțulca. Ia zi-mi, nimeresc? Dacă nu te merge la salon VIP de aceea. De ce? Vrei la salon VIP? Am un de la salon. Cafeluța e pe foc. Huțulca, huțulca. Cald, am stat o grămadă în picioare. Nu sunt locuri unde să ne așezăm la autopeni niciodată. Trebuie să facem o oră 40 până în Malta și ajungem. Ce mă bucur! Deci câteva detalii administrative. Am ajuns în 2 ore și cam 20 de minute. Cam atâta era programat. Am vrut să cumpărăm din acela card de călătorii, dar mai în față? Hai, mai departe. Atunci când am ajuns chiar la Arrivals în față, aveți un stand cu etichete de călătorie pe care le puteți cumpăra. Când am încercat să vedem care sunt opțiunile, pentru un card cu 12 călătorii ar fi costat 19 euro. Puteam să folosim amândoi călătoriile și dacă doream, de exemplu, să ne luăm separat, un abonament minimul este de 4 zile, costa tot 19 euro și erau toate autobuzele incluse, inclusiv pe Gozo, pe cealaltă insula lor. Dar noi nu aveam nevoie de atât de mult, adică noi stăm destul de central, avem destul de bine planificat deja pentru că o să mergem cu excursii, o să mergem cu barca, deci nu am fi avut nevoie de atât de mult, de un abonament complet care să includă toate călătoriile și am preferat să luăm un Bolt, pentru că așa cred că ne-am plimbat suficient astăzi cu autobuzul prin București, zic și eu, și costă 12 euro, au Bolt aici disponibil și Uber. Pe Bolt am văzut că sunt prețurile foarte bune, 60 de lei până la cazare de la aeroport. Să mergem! Oh, Doamne, și am ajuns la cazarea noastră, nu vine să cred că de treabă sunt toți oamenii. Doamne, cât este de frumos! Cred că este primul room tour cu care încep cu hall-ul. Mamă, cât este de frumos hall-ul! Este un bloc din acesta vechi, localizat într-o zonă excepțională. Ai luat apa de aici? Am luat apă. Ne-au lăsat apă. Este un apartament cu de toate, inclusiv ecou. Avem și ventilator din ăsta clasic pe timpuri. Baia, parcă am simțit așa că miroase. Da, am simțit așa că miroase puțin a canal. Dar este de așteptat pentru că este un bloc vechi. Adică atunci când stai în genul ăsta de zone istorice, cred că te aștepți. Și să ai un pic de miros de pițăvile astea care au 120 de ani. Uitați-vă ce frumos. Ia. Așa, deci este superb. Cea mai tare parte. Bine, acum nu se vede foarte frumos. Avem un balconaș mic. Mititel. E mai mult așa emoționant, pentru că avem obiectivul aici și acolo. Uite ce frumos. The Three Cities. Stăm chiar lângă
Upper Baraka. Cred că asta e Upper Baraka. Mor, asta este Upper Baraka, Andrei. Este grădina aia senzațională. Deci este o cazare deja estetic și ca localizare senzațională. În Valeta suntem noi localizați. Aici este televizorul. Avem și zona asta micuță cu cafea și cu chestii de ronțăit, dar mie mi-este foame serios. Îmi place că este spațios și o să vă las prețul pe ecran. L-am luat de pe Booking. Mi-e foame de nu mai pot, să mergem să mănânc și eu ceva. Vă pup! Uite mă, Andrei, ce am găsit. Ne-a lăsat adaptor, măi, ce drăguț. Da, le-am luat eu. În Malta, pentru că a fost o colonie britanică, la fel ca în Cipru, trebuie adaptor și ei conduc și pe partea cealaltă față de noi, pe partea stângă. Au volanul pe dreapta, este foarte bizar. Tocmai de asta nu putem să ne închiriem mașină. Avem și Netflix, ceea ce este super, super. Asta este San Paolo Naufrago. Wow! Mâncăm cu risc, mâncăm pe treaptă. O pizza costă între 10 și 15 euro. Nu am făcut rezervare, am stat puțin și am așteptat, dar a fost foarte ok, ne-au primit imediat. Nu cred, am găsit vin de Porto. O să luăm, adică eu mi-au sigur vin de Porto. Stăm noi, da? Eu am o pizza pepperoni, a costat 13 euro și Andrei și-a luat o lasagna, cred că aproximativ 16 euro, arată senzațional oricum. Doamne, cât este de bună, sincer, cred că e cea mai bună pizza pe care am mâncat-o ever, Doamne, e senzațională. Deci, Andrei, cât a costat? 45 de euro. O pizza, o lasagna, 2 beri și un păhărel de vin pe Porto. Sănătate! Sunt foarte bun. Sănătate! Over and out! Ne vedem mâine dimineață! Hai să începem explorarea orașului și chiar vă recomand să vă dedicați măcar jumătate de zi acestui oraș pe care urmează și noi să-l explorăm. Sunt foarte multe lucruri gratuite și unele cu un preț, din punctul meu de vedere, care merită, de până în 10 euro, pentru obiective turistice speciale, culturale, foarte importante din punct de vedere istoric. Inclusiv aici, în piața Medina, este unul dintre cadrele care au apărut în Game of Thrones. Medina se mai numește și The Silent City și pot să înțeleg de ce. Este o atmosferă foarte frumoasă aici, un oraș liniștitor, aș spune, comparativ cu Valeta. M-am îndrăgostit de balcoanele lor, sunt peste tot și în Valeta. Bine, astea sunt cele mai frumoase pe care le-am văzut până în prezent, dar oricum. Biserica Sfântul Pavel este una centrală în Medina, este cea mai cunoscută și mai emblematică pentru acest oraș. Catacombele sunt unele dintre cele mai interesante lucruri de făcut în zona Medina și Rabat. Eu îmi doresc să le vedem mai mult pe cele din Rabat. Am văzut poze și îmi doresc mai mult să le vizitez pe acelea, dar sunt inclusiv sub această mănăstire catacombe pe care le puteți vizita contra unui preț modic. Acum în martie sunt 17-20 de grade media la final. Vă recomand să veniți totuși cu o geacă pentru că se lasă destul de rece, seara mai ales. Unele dintre cele mai frumoase mânere pe care le-am văzut. Fiecare poartă arată senzațional și sunt atât de îngrijite. Soneria. Da, uite și soneria, îmi vine atât de mult să o apăs. Am un intruziv tot, pot eu să fug cu febra asta musculară. Dar toți au așa de frumos la ușă. Câteva informații interesante și utile despre Malta. Are 2 limbi oficiale, engleza și malteza. Înainte avea 3 împreună cu italiana. Are un singur vecin, Italia. Cândva era chiar unită cu Italia, cu Sicilia, de țărm. Și mănâncă mâncare. Dacă vine la noi. Și eu voiam doar să filmez un pic.
Dar pentru că erau apele mult mai scăzute la acea vreme, acum, bineînțeles, Italia este separată de Malta. Căluții ăștia mici. Uite căluți mici. Și am ajuns în Bastion Square, în piața Bastionului. Acolo ar trebui să fie o priveliște superbă. Sunt foarte mulți cai, dar vă zic sincer, față de ce cai am văzut în Bucovina, ăștia sunt mici și subnutriți. Vrei să stăm să vezi tot aici? Da. De ce? Fiecare pom. E frumos. E frumos, da? Ați auzit? Chiar este. Aș dori să menționez că Malta este un arhipelag de insule. Este formată din Malta, insula Malta și insula Gozo. Gozo este de asemenea o super atracție și sunt foarte multe locuri de vizitat, dar în principiu în sezon. Bineînțeles, puteți merge și acum să vedeți stâncile, să vedeți peisajul cu marea, este mult mai naturală. Există și orașul Victoria pe insula Gozo, care poate să fie vizitat și este foarte frumos, o citadelă deosebită, păstrată tot așa de secole, dar pentru că timpul este limitat și pentru că aveam atât de multe lucruri de văzut, am zis că mai degrabă, altă dată când o să venim în Malta, pentru că va fi cu siguranță o altă dată, o să mergem direct în Gozo și acolo vom sta toată vacanța pentru a sta la plajă și pentru a ne bucura de activități marine, de turiști la plajă în Malta. Aici la Fontanella Tea Garden este o locație foarte fancy și foarte frumoasă, cu priveliștea și unde oamenii merg să bea un ceai, să-și facă poze instagramabile. Prețurile aici sunt rezonabile, având în vedere că este una dintre cele mai instagramabile și populare locații. Între 3 și 8 euro costă băuturile, incluzând cafeaua, cocktailurile alcoolice. Și eu mă tot uit la păsărelele astea, că tot vin vrăbiuțile astea pe aici și aș vrea să le prind frumos în cadru. Și așa arată de aici Fontanella Tea Garden. A fost frumoasă experiența. A costat 20 de euro amândoi consumația. Un preț decent. Ne-am simțit foarte bine și este o locație foarte frumoasă. Am greșit, chiar este 10 euro a fost consumația cu totul. Vom intra acum la The Annunciation of Our Lady. Este o mănăstire gratuită, o biserică. Intrarea la această biserică a fost gratuită și intrarea la Sfântul Pavel, mănăstirea lor principală, este 10 euro de persoană. Mi s-a părut foarte frumoasă și liniștită și este foarte aproape de celelalte obiective. Malta, fiind parte a Uniunii Europene, moneda oficială este euro și puteți să plătiți aproape peste tot cu cardul și cash. Vă recomand să aveți și cash la voi, în jur de o pătrime din bugetul vostru, pentru a avea cum să plătiți în locurile în care este mai convenabil, cum e la autobuz, de exemplu. Piața Meschita. Pentru iubitorii de Game of Thrones, tot aici a fost o secvență cu... am uitat cum îl cheamă, că m-am uitat acum câțiva ani. Dar o să vă las acum cadrele să le vedeți, că sigur o să recunoașteți. Aici este Piața Meschita, o fântână. Îmi place că este mult mai retrasă, adică nu aș fi ajuns aici din greșeală dacă nu aș fi știut de ea. Și să vă las acum cadrele din Game of Thrones să vedeți. Ați venit la Palatul Falson. Acesta este foarte aproape de celelalte obiective turistice și intrarea costă 12,5 euro. Include și un tur audio sub forma acestor înregistrări, telefoane, pe stil vechi. Puneți numărul camerei și ascultați. Este un palat deosebit și l-am văzut de pe net, mi-am dorit foarte mult să ajung aici. Foarte frumos aici și de la etaj. Asta e priveliștea, curtea interioară și urmează acum să intrăm în interiorul palatului, să-l vizităm. Sub forma unui muzeu medieval. Doamne, nu este aproape nimeni aici, mi se pare fascinant. Cât e de frumoasă asta!
sentiment puțin ciudat locul ăsta. Nu știu de ce. Biserică în interiorul palatului. Și urmează să plecăm din Medina. A fost o experiență foarte frumoasă. Următoarea oprire este Rabat, mai precis catacombele Sfântului Pavel. O să mergem între Medina și Rabat 12 minute, 1 kilometru și câțiva metri. Super estetice aceste balconașe ale lor. Și-au dorit intimitate, dar să fie și estetice și să-i protejeze de soare. De asta sunt așa, sub forma aceasta, peste tot, prin Malta. Ce frumos este pe aici! Chiar mă bucur că am mers pe jos. Nu? Da. Uite ce faină e asta! Da. Bă, cred că e o sărbătoare, că toată ziua au bătut așa clopotele. E superbă, nu? Este și indicator pentru ele, atât de importante sunt. Da, chiar sunt cele mai mari pe care le au ei, de asta și am vrut să venim aici. Doamne, ce frumoasă este din Sfânta Magdalena. Este superbă, am văzut domnul acesta de departe, dar n-am știut că ăsta e. Intrarea costă 6 euro de adult și este și opțiunea asta combo, dar noi nu avem atât de mult timp, că trebuie să ne întoarcem și în Valeta ulterior. Urmează acum să coborâm în catacombele Sfântului Pavel, 30 de lei intrarea. Ha? Eu nu cred că o să fie rău. Mi s-a părut că seamănă foarte mult cu Capadocia, să știi. Da, seamănă foarte mult cu ce am văzut în Capadocia. E foarte impresionant, mai ales că sunt mai multe tuneluri de genul acesta pe care putem să le vizităm, sub forma caselor mortoare prin care intrăm, diverse intrări. Nu este recomandat pentru persoanele cu mobilitate scăzută. Păi putem să mergem pe aici. Am mai fost de vreo 3-4 ore în catacombe. Dar aici mi-e cam frică, vă zic sincer, nu știu de ce. Acolo mergeam cu grup. Ai dat cu capul? Eu mă tot gândesc la păianjen, da. Mă enervează că mă gândesc la păianjen pentru că ce caut pe sub pământ la ei dacă nu-mi plac păianjenii. Oh, ce mare a devenit aici spațiu. Uitați cu white cum se vede, dar nu am calitate așa bună. Vă las așa imaginile, dar este foarte mare spațiul ăsta aici. Bine, catacombele în sine sunt gigantice și sunt foarte cunoscute și dubioase. Andrei, și tu te simți ciudat sau numai eu? Nu mă simt ciudat. Nu? Mi se pare dubios așa. Că mereu pun în vacanțe să mergem pe sub pământ, nu? Nu pot zic că îmi place. Sunt, adică au dezgropat cadavre. Hai, mă, Andrei, nu mai îmi spune din astea, mă. De ce îmi spui de adevăruri? Dar lasă-mă, frate, nu mai mi le zice. Hai, lasă. Gata, am transpirat de emoții. M-au trecut toate apele. Ia. Da, mă, toate sunt morminte. Eu asta spun. 560 înainte de Hristos. Mamă, ăștia sunt huni pe aici. Hai să nu mai știm nimic de ei, că se supără. Buni, de fapt, nu huni. Deci este, trecând peste toate glumele, este o experiență foarte interesantă. Pentru că e cumva o amintire a efemerității noastre. Că asta e viața. Chiar asta e. Te face cumva să-ți dai seama de cât ești de temporar când vezi câți oameni
au murit, au fost îngropați sute de ani, 2500 de ani înainte noastră și mult, mult mai mult înainte. Și nu știi cum îi cheamă. Faceți ce vreți. Oricum nu contează. Peste 150 de ani nu mai știe nimeni. Maxim. Dacă ați avut familie să vă iubească. Și sunt mai multe catacombe în care putem să coborăm. Asta e alta, de exemplu. Stăm 40 de minute de autobuz. Da. Cel mai bine era dacă puteam să închiriem mașină, dar dacă se conduce invers, cum să luăm mașină? Să facem poc, mașinuță pe ea. A ajuns cam în 15 minute, am exagerat, dar așa apărea pe Google Maps și pe programul care era afișat acolo. Deci este în regulă. În 40 de minute ar trebui să ajungem înapoi în Valletta. Înapoi în Valletta am ajuns la fântâna Triton. Ar fi fost mai scenică dacă era și pornită apa. Aici sunt porțile, intrarea în oraș. Doamne, sunt de neuitat. Sunt foarte groase, la fel cum era și în Rhodos. Aici este Parlamentul, dar o să vorbim noi mai multe mâine, când facem un traseu complet prin Valletta, pentru că este, într-adevăr, un oraș care merită mai mult atenția noastră. Am ajuns din nou în Upper Baraka. Urmează să luăm liftul ca să mergem către cele 3 orașe. Am încurcat zilele. Astăzi mergem, de fapt. Știți că v-am zis de dimineață că nu azi? Azi! Și acum urmează să mergem către frumusețile astea împreună cu liftul. E atât de tare că poți să vezi din câte perspective ai văzut exact același lucru. Da. Dar nu-mi dau seama cum. Chiar e super. 1 euro a costat. Deci prețul este exact cum l-am văzut pe net. Și o să ne ajungă și pentru a urca înapoi când ajungem. Și ăsta e liftul din celălalt unghi. Și de aici, de la Baraka, ne îndreptăm către port ca să mergem către cele 3 orașe. Și de aici luăm diverse embarcațiuni pentru cele 3 orașe sau Gozo. Aici este feribotul, dar eu aș vrea să mergem cu taxi din acesta. Fix cu taxi din acesta. Mergem cu opțiunea asta mult mai nesigură, dar foarte scenică. Dacă vreți o experiență autentică malteză, trebuie să treceți către cele 3 orașe folosind embarcațiunile lor locale. Sunt sub forma unor gondole, dacă ar fi să mă întrebați pe mine, numai că mult mai nesigure, pentru că aici, ce să vedeți, nu sunt canalele din Veneția mărginite de blocuri, ci sunt valuri. Îmi pierd concentrarea, pentru că se întâmplă foarte multe lucruri, dar urmează să trecem. 3 euro costă de persoană. Sorry. Acolo trebuie să ajungem, la Fort Elmo. Super faină excursia cu bărcuța. 5 minute, da, bune. Și am ajuns la cele 3 orașe. Nici nu mai pot să vorbesc de entuziasm. Nu vine să cred că am dormit doar 4 ore. Am ajuns în cele 3 orașe și avem un nou traseu. Este ora 2, ne-am făcut și refresh-ul pe ziua de astăzi. Și acum trecem de la Birgu sau Bârgu
către Vitorioso. Vitorioso este cel mai estetic și mai turistic oraș în care vă veți dori să ajungeți. Și haideți să mergem, că avem multe de văzut. Come on, everybody! Hai că m-am încurcat. Vreau să vi le zic pentru că au denumirile mult prea alambicate, cumva le încurc mereu între ele. Noi am ajuns în Birgu, care se numește Vitorioza, deci aceea era una și aceeași de care v-am zis eu. Mai este a doua, Senglea cu Isla. Singurul, cel mai interesant lucru care mi s-a părut mie de văzut acolo este o grădină foarte frumoasă pe care poate o să reușim să o integrăm. Și a treia, cel mai important oraș, este Cospicua sau Bormla și spre el ne îndreptăm acum. Deci noi urmează să mergem acum către Cospicua, către Bormla și să vedem fortul și celelalte lucruri care sunt interesante în acest oraș. Marina, este printre cele mai faine activități să vă plimbați așa de pe un mal pe celălalt și să explorați orașele. Chiar dacă poate nu vreți să aveți un traseu cum avem noi din punct în punct, este foarte diferit și te deconectezi, chiar simți că ești în vacanță. Deși la o distanță de 2 ore de România, clima este foarte diferită. Sunt 17 grade, dar bate foarte cald, pentru că bate soarele. Deja este a 2-a, 3-a oară când mi-am refăcut SPF-ul, pentru că simțeam cum mă frige. Deci este cumva soarele mai puternic și este mult mai cald. Asta este ceva de ținut minte. Dar este bine să aveți o geacă la voi, pentru că, vedeți, vremea este foarte schimbătoare. Bate cald, bate frig, nu știi niciodată! Am ajuns și la Gate of Provence, dar ce mi se pare mie cel mai fascinant este faptul că tot timpul, mai ales că noi am fost și în Cipru, am fost și în Rodos, vedem munca pe care au depus-o cavalerii din Rodos și au construit un complex de fortificații uriaș oriunde au fost. În esență, niște oameni muncitori și curajoși care și-au căutat o nouă casă și au găsit-o aici, în Malta. Cum vă ziceam, motivul maltezilor, aceste balconașe frumoase colorate, vreau să vă zic că nu te plictisești de ele, nu ai cum, sunt și luminate unele dintre ele, crucile astea au beculețe la fel, sunt pe post de iluminare stradală, dar nu sunt foarte sigură. Un cartier frumos prin care puteți să vă plimbați este Colachio. Știu că mă celăresc limba malteză. Vitoriosa. În continuare suntem în Birgu, deci n-am ieșit. În Bormla, dacă iarăși le-am încurcat, asta este, vă las pe ecran. Dar cert este că aici se fac renovări. Și un punct de belvedere mai puțin cunoscut, deci este doar o persoană aici. Birgu Belvedere. Eu tot am avut impresia că am ajuns acolo, dar nu, încă nu. E foarte frumos aici, sincer. Acela este și podul de la Fortul Elmo, dar nu este accesibil, nu puteți merge pe el, chiar dacă intrați în fort. Și arată foarte bine zona. Cine mama răzvățat, mama? Pisica a sortat-o cu orașul, vezi? Are aceeași culoare cum au clădirile, vezi? Imagine olfactivă completă. Și acum, abia acum, după o plimbare destul de lungă, am ajuns la Riviera Marina, cum se numește la noi? Faleza orașului, iar am uitat, Borla. Să vedeți ce bine o să le știu când o să plec acasă. Și acum către ultima oprire de pe itinerariul de astăzi, este Fortul San Angelo. Mergem chiar pe lângă fort. Sper că mergem bine ca să intrăm. Dacă nu, nu știu dacă mai am putere să mă întorc. Să o iau, adică da, nici o zi fără 15 km parcurși. Pe
Pe dedesubt, pe sus, pe jos. Da. Am ajuns cumva în niște boscheți, chiar lângă fort, așa că nu cred că o să mai urcăm în fort, să mai dăm 10 euro. Era pe timpuri, cine știe cât este acum actualizat, că toate prețurile au fost mai mari decât am găsit pe net. Dar mergem acolo să vedem, poate este priveliște frumoasă, că de asta și venisem și îmi doream să vizitez, că mâine mergem la fortul San Elmo, să nu mai pot. Chiar am găsit o priveliște foarte frumoasă. E superb aici. Și aici în Zare vedeți și grădina de care vă ziceam, foarte frumoasă. Mi-aș fi dorit mult să o vizităm, dar dacă voiam să o vizităm acum, de exemplu, deși pot să o văd și este la o aruncătură de băți, nu este niciun feribot care să meargă așa drept de la un capăt la altul, deși este absolut ilogic. Așteptăm la scară să ne ducă gondola acasă, în Valeta, să mergem să mâncăm ceva. A fost frumos aici, chiar merită să veniți. Și acum înapoi cu liftul. Cred că o să stăm ceva la coadă tura asta, nu știu, nu-mi dau seama. Dar mergem să mâncăm. Gata. Un apus superb pentru o zi superbă. Să mergem să mâncăm. Mi este foarte, foarte foame. N-am mâncat astăzi, am mâncat așa pe sărite câte un sandwich, așa că mergem să mâncăm. Andrei mă așteaptă nerăbdător. Am venit să luăm cina la Suc. Este un complex din ăsta de restaurante. Am venit la Ocean's Basket să mâncăm. Sunt ruptă de oboseală, nu mai pot. Hai că am schimbat 5 restaurante, că nu ne plăceau diverse chestii. Am obosit maxim. Și a venit mâncarea, eu mi-am luat frito misto și Andrei și-a luat niște paste cu carne de porc. De la calamari. Calamari mi-am luat? Frito misto era dincolo. 2,50 €.